Have a new car, Captain. Văd că ai o mașină nouă, domnule capitan. It's new, but it's Comrade Pop's car. Este nouă, însă este mașina camaradului Pop. Whose car is it? Mașina cui? It's Major Pop's car from Company A. Mașina domnului Major Pop din compania A. What are you doing with the car? Are you going to Bucharest? Ce faci cu mașina? Mergi la București. Are you joking? At this hour? Glumești. La ora asta. If you're not going to Bucharest, where are you going? Dacă nu mergi la București, unde mergi? First I'm going to the cinema, then to the officers club. Întâi, merg la cinema, apoi la clubul ofițerilor. Alone? Singur. Of course not, I'm going with a girl. Desigur că nu, merg cu o fată. Whose girl? Cu fata cui? Mrs. Munteanu's daughter. Cu fata doamnei Munteanu. At what time does the film start? La ce oră începe filmul? The film starts at 7 o'clock sharp. Filmul începe la ora 7 fix. How much does the ticket cost? Cât costă biletul? The ticket costs 1 leu and 30 bani. 2 tickets cost 3 lei. Cheers and goodbye. Biletul costă 1 leu și 30 de bani, 2 bilete costă 3 lei. Noroc și la revedere! Eu încep lucrul la ora 8 fără un sfert, dimineața. Eu încep lucrul la ora 8 fix, dimineața. La ce oră începi lucrul? La ce oră începi clasa? La ce oră începe filmul? La ce oră începe clasa de limba română? Noi începem lucrul la ora 8 fix. Noi începem lucrul la ora 7:30. La ce oră începeți lucrul? La ce oră începeți clasa? La ce oră încep studenții clasa? La ce oră încep studenții lucrul? Cât costă un bilet de cinema? Cât costă un automobil? Cât costă o mașină? Cât costă 2 bilete de cinema? Cât costă tablourile de pe pereți? Cât costă florile albastre? Mașina studentului este în fața clubului. Automobilul camaradului este înapoi a clubului. Cartea doamnei Pop este pe masă. Ceasul domnișoarei Maria este pe scaun. Cărțile studenților sunt în clasă.
Fetele profesorilor vorbesc românește. Ușile claselor sunt galbene. Cărțile fetelor sunt în clasă. Începi lucrul la ora 8 fix. Da, încep lucrul la ora 8 fix. Nu încep lucrul la ora 8 fix. Începi clasa la ora 8 fără un sfert. Da, încep clasa la ora 8 fără un sfert. Nu încep clasa la ora 8 fără un sfert. Începe filmul la ora 7 fix. Da, filmul începe la ora 7 fix. Nu, filmul nu începe la ora 7 fix. Începe clasa la ora 8 fix. Da, clasa începe la ora 8 fix. Nu, clasa nu începe la ora 8 fix. Începeți lecția la ora 8 fix. Da, începem lecția la ora 8 fix. Nu începem lecția la ora 8 fix. Începeți clasa la ora 8 dimineața. Da, începem clasa la ora 8 dimineața. Nu începem clasa la ora 8 dimineața. Încep studenții lucrul la ora 6 dimineața. Da, studenții încep lucrul la ora 6 dimineața. Nu, studenții nu încep lucrul la ora 6 dimineața. Încep studenții clasele la ora 8 fix. Da, studenții încep clasele la ora 8 fix. Nu, studenții nu încep clasele la ora 8 fix. Costă mult o mașină nouă. Da, o mașină nouă costă mult. Nu, o mașină nouă nu costă mult. Costă mult un automobil nou. Da, un automobil nou costă mult. Nu, un automobil nou nu costă mult. Automobilele noi costă mult. Da, automobilele noi costă mult. Nu, automobilele noi nu costă mult. Casele noi costă mult. Da, casele noi costă mult. Nu, casele noi nu costă mult. Ce vezi în fața clubului ofițerilor? În fața clubului ofițerilor văd un major. Ce vezi în fața clubului sergenților? În fața clubului sergenților văd un automobil alb. Ce vezi înapoi a scaunului?
Înapoi a scaunului văd o tablă verde. Ce vezi înapoi a mesei? Înapoi a mesei văd un profesor. Cum se numește băiatul domnului profesor? Băiatul domnului profesor se numește Alexandru. Cum se numește băiatul profesorului? Băiatul profesorului se numește Gheorghe. Cum se numește fata doamnei profesoare? Fata doamnei profesoare se numește Maria. Cum se numește fata profesoarei? Fata profesoarei se numește Elena. Unde-i cartea domnului profesor? Cartea domnului profesor este pe masă. Unde-i cartea profesorului? Cartea profesorului este pe masă. Unde-i ceasul doamnei profesoare? Ceasul doamnei profesoare este acasă. Unde-i ceasul profesoarei? Ceasul profesoarei este acasă. K. Question and answer. Unde este clubul ofițerilor? Clubul ofițerilor este aproape de biserică. Unde este clubul soldaților? Nu știu unde este clubul soldaților. Unde sunt cărțile fetelor? Cărțile fetelor sunt în clasă. Unde sunt automobilele doamnelor? Automobilele doamnelor sunt în fața clubului ofițerilor. La ce oră începe camaradul lecția? La ce oră începi lecția? Încep lecția la ora 8 fix. Camaradul începe lecția la ora 8 fix. La ce oră încep camarazii lucrul? La ce oră începeți lucrul? Începem lucrul la ora 6 dimineața. Camarazii încep lucrul la ora 6 dimineața. Cât costă un automobil nou? Cât costă un automobil nou? Un automobil nou costă mult. Un automobil nou costă mult. Cât costă un bilet de cinema? Cât costă un bilet de cinema? Un bilet de cinema costă 1 leu. Un bilet de cinema costă 1 leu.